Un 300 TDI a ajuns la dezmembrat. Mașină pentru pasionați. Cutie manuală. Folosită prin păduri. Jantele văd că le-au întors invers. Are și distanțiere. Distanțiere de cât să astea de 3-4 cm, cred că. Chid de înălțare Terra Firma. Bara metalică din față, asta e homemade. Croșetată. Da, foarte țapănă. E varianta în două uși sau 3 portiere, cum se mai spune. Nu ai ce să alegi dinăuntru, dar pe de sus, cu siguranță mai e câte un lucru. Da, e folosită la pădure. Cârlig de remorcare. Ce se mai poate alege din ea? 4 cauciucuri. Și cam atâta, nu prea are ce sub capotă. Motorul nu funcționează. Mai trebuie să vedem ce e bun la ea.